bună ziua! Și bine ați venit la evenimentul de lansare al cărții Prin Focșanul Cosmopolit, povești cu armeni, hagi, evrei, boieri, o carte semnată de domnul Dan Nichita, aici de față, carte publicată în cadrul proiectului cultural Povestim Focșanul, implementat în orașul nostru de Asociația Iutușiei. Pe 24 ianuarie 2023 aniversăm 5 ani de când realizăm proiectul Povestim Focșanul. Asta înseamnă tururi pietonale pentru tineri și nu numai, din țară și din străinătate, recuperare de fotografii istorice vechi, incursiuni în podurile unor biserici, unde am găsit inclusiv tablouri foarte vechi, în sărit peste garduri, interviuri cu cercetători și oameni simpli care mai cunosc povești despre oraș, cercetări în arhive publice și private, pasnici care ne tot întreabă ce căutăm la crucile vechi, la monumentele funerare vechi din cimitire. Comuniștii ar fi numit această perioadă de 5 ani un cincinal. Cine ar fi crezut că în 5 ani de zile putem afla atât de multe lucruri despre Focșani, cât să umplem, iată, 2 cărți care sunt expuse aici, în fața dumneavoastră. Nu numai acesta este un succes în sine, ci și prezența dumneavoastră într-un număr atât de mare aici, în aula istorică a Colegiului Național Unirea. Vă mulțumim foarte mult, prezența dumneavoastră ne onorează. Ne bucurăm că și ideea tururilor pietonale, pe care noi le-am început în 2018, în special pentru tineri, a fost preluată de Primăria Municipiului Focșani. Bineînțeles, doar ideea. Și am făcut în cei 5 ani de zile, în afara publicării celor 2 cărți, am oprit deocamdată demolarea Cancelariei din Cimitirul Nordic din Focșani, prima clădire publică, ridicată după planurile marelui arhitect focșănean Ion Mincu, născut aici la Focșani. Și am oprit, pentru moment, demolarea clădirii în care a funcționat țesătoria Buium Strulovici de pe strada Ana Ipătescu. Am numit-o noi bunica industriei textile focșenene. De asemenea, în această perioadă, milităm pentru găsirea unor soluții alternative de păstrare în peisajul urban a casei Pruncu, o casă istorică pusă de Primăria Municipiului Focșani pe lista de demolări. Am fi vrut să putem mai mult, dar pentru un grup mic de oameni, așa cum suntem noi, eu spun că este bine. Noi milităm prin fapte și nu prin vorbe. Revenind la carte, nu o să vorbesc prea mult despre ea, pentru că această carte își va duce singură povestea către dumneavoastră. Aș vrea să vă spun doar câteva lucruri tehnice. Volumul de cercetare, ce este lansat astăzi, a văzut lumina tiparului grație unei finanțări pe care asociația noastră a obținut-o de la Administrația Fondului Cultural Național, în urma unui concurs național de proiecte. Am auzit vorbe că am fi beneficiat de această finanțare. Am să vă fac și o confidență. Am depus pentru a 2-a oară acest proiect, pentru că prima dată ne-a fost respins. Nu am renunțat și venim, iată, astăzi în fața dumneavoastră cu o carte frumoasă, de care noi suntem mândri. O carte despre Focșanii Unirii, pe care o dăruim focșănenilor de astăzi, dar și focșănenilor de grup. Volumul a apărut la editura universitară Ion Mincu, fapt important pentru noi, întrucât marele arhitect, inițiatorul curentului neoromânesc în arhitectură, era băiatul unui negustor focșănean. George, poți să-mi ridici puțin microfonul, te rog? Iar fratele mai mare arhitectului, care i-a fost mentor și îndrumător, a fost profesor de desen și de caligrafie aici, la Liceul Unirii. O constatare tristă, recentă, legată de Ion Mincu și de familie, a fost că ușa din bronz, ușa interioară din bronz, de la
Cavoul, monument istoric pe care Ion Mincu l-a ridicat aici în Focșani pentru nepoata lui iubită, Eliza Simionescu-Râmniceanu, a dispărut. Iar asta s-a întâmplat în zilele noastre. Iată de ce este nevoie nu doar de instituții publice, ci și de oameni ca noi și ca dumneavoastră, pentru a avea grijă de monumentele istorice. Mai suportați-mă puțin, pentru că voi încheia foarte repede. Această carte are culoare roșie. Prima este albă. Poate fi un mărțișor pe care îl dărim orașului, dar este și un fir roșu care ne conectează cu trecutul frumos și important al orașului nostru. Ce am făcut eu a fost să fac tot posibilul ca această carte să ajungă la cititori și în special la cei tineri la un preț special. Cartea, datorită acestei finanțări, se vinde astăzi, se poate fi cumpărată astăzi la prețul de numai 30 de lei. Lansăm cu această ocazie și un semn de carte special, un semn de carte cu Focșaniul din anii 1910, un semn de carte, te rog să mi-l dai de pe masă, Marius, un semn de carte special, obținut cu greu, nu știu de unde, de domnul Sorin Tudose, inițiatorul proiectului focșanivechi.ro. Noi l-am transformat într-un semn de carte capabil să dureze cel puțin 100 de ani, grație ajutorului pe care ni l-a oferit compania Laris din comunitatea noastră. Îi mulțumim. Această fotografie se află astăzi în colecția Asociației Rogo Art și doamna Gabriela Andone a avut amabilitatea de a ne permite ca acest semn de carte să ajungă astăzi la dumneavoastră. Acest semn de carte îl puteți avea în schimbul unei donații minime, care se va face venit pentru proiectul cultural Carte în sate, derulat de asociația noastră de 5 ani. Este un proiect complementar și care creează șanse ca micuți mai puțin norocoși din sate uitate să aibă acces la învățătură. Vă încurajez așadar, dacă doriți să le susțineți, să achiziționați și acest semn de carte, pentru că binele să-l faci te costă. Nu vreau să închei acest discurs fără să-i mulțumesc domnului arhitect din Iași, Teodor Tiberiu Stanciu, cel care, pe baza obiectelor, fotografiilor și detaliilor arhitecturale pe care noi le-am pus la dispoziție, a creat coperta cărții și o să-l rog pe colegul nostru George să pună pe ecran și simbolurile pe care le puteți citi pe copertă, le puteți vedea în carte. Domnul arhitect Teodor Tiberiu Stanciu a desenat toate aceste simboluri care spun povești despre oraș. De asemenea, o mulțumire specială merge către doamna Crina Ungureanu din Sibiu, doamna care a pus în paginile cărții, poveștile și textele acestei cărți. Înainte de a da microfonul mai departe și a vă prezenta invitații de astăzi, sper să merge, dar nu nicio problemă, cred că ne auzim. Pe vremea personajelor din cartea noastră, nu cred că erau microfoane. Aș vrea să le mulțumesc pentru prezență, în primul rând istoricului Laurențiu Răzvan, profesor universitar doctor, prodecan al Facultății de Istorie de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași, un apropiat al ținuturilor noastre. Vă mulțumim pentru prezență, domnule profesor. Suntem onorați să îl avem aici alături de noi pe domnul profesor Liviu Iulian Roman, cercetător istoric, cadru didactic al Școlii Gimnaziale Păunești, copiii dumneavoastră, și de asemenea, un alt tânăr invitat al nostru, este vorba despre istoricul Marius Onescu. Bun venit, Marius! Este membru al societății civile, un apropiat al orașului Focșani, inițiator alături de soția lui Ana, al grupului umanitar Uniți pentru Bine, partenerii asociației noastre. Acestea fiind spuse, vă rog să-mi permiteți, domnule profesor, să ne vorbiți invitațiilor noștri. De acolo sau de aici? Vă mulțumesc. Da, mulțumesc. Mă bucur să mă aflu astăzi în fața unui public atât de numeros aici la Focșani. Doamna Nichita deja a divulgat faptul că, într-un fel, mă aflu
într-un loc apropiat, printre prieteni, dat fiind că sunt, să spunem, un fiu adoptat al Vrancei. Eu deloc sunt din Brăila, vecină. Soția este de aici, din Vrancea. Am răspuns pozitiv invitației nu doar de a vorbi astăzi, dar de a mă implica într-un fel în acest frumos proiect realizat de domnul Dan Nichita și partenerii săi, pentru că observ că este un proiect de echipă, dumnealui fiind vârful de lance, cel care a scris cartea, bineînțeles, dar iată partea unui proiect care încearcă să valorizeze Focșaniul, nu? Și istoria sa, pentru că, sigur, ne putem pune întrebarea de ce merită orașul Focșaniu astfel de lucrare? De ce să scriem pe acest subiect privind vechi negustori care au activat aici cu secole în urmă? Și sigur, ca profesor universitar, ca unul implicat în cercetarea istoriei orașului de mai bine de 25 de ani, cred că pot da un răspuns avizat acestei întrebări, nu? De ce merită Focșani, sau Focșanii, cum ar fi corect spus, și la Iași am pățit aceeași poveste din Iașii vechilor zidiri, acum avem Iașul, ca vorbire. Astfel că avem o întreagă istorie aici, nu? O istorie care merită valorificată și Focșanii ocupă un loc special printre orașele țării. Și nu spun doar, să zicem, orașele unei regiuni, nu? Pentru că aș putea spune orașele Moldovei sau orașele Munteniei. Pentru că știm bine situația aceasta, poziția aceasta specială pe care o ocupă Focșaniul la întretăiere de țări, nu? Între Moldova și țara românească, cu o istorie de secole, nu? Care a beneficiat într-un fel și cu bune și cu rele de pe urma acestei poziții, nu? La margine de Moldova, la margine de țara românească. Acum, sigur, mă gândeam și chiar l-am întrebat pe colegul și prietenul Liviu Roman, l-am întrebat dacă în Focșani există o statuie a lui Ștefan cel Mare. Eu nu știam și mi s-a confirmat că nu există, nu? Nu avem. Există? Un gust? Hai să zicem la Muzeul de Istorie. Da. Bun, ceva public cunoscut, deci nu, și nici eu nu aveam știință. Și acum, sigur, ne-am întrebat ce legătură are Ștefan cel Mare cu Focșaniul, nu? Într-adevăr, e o legătură indirectă. Pentru că, de fapt, lui Ștefan cel Mare îi datorăm ridicarea Focșaniului. E drept, nu imediat, nu în timpul domniei sale, ci decenii bune după. Însă, dacă Ștefan cel Mare nu ar fi mutat hotarul dintre Moldova și țara românească, la 1481, în urma unui al nu știu câtelea război pe care l-a avut el cu vecinii munteni, pentru că dorea să pună domni favorabili politicii sale la București. Deci dacă el nu decidea în 1481 să mute hotarul de pe Putna pe Milcov, probabil că Focșani nu ar fi apărut pe hartă. Da? Pentru că zona aceasta avea deja orașe. Da? Avea deja orașe. Un oraș era în țara românească, Râmnicu Sărat, un altul se ridicase în Moldova, pe Putna, pentru că era hotarul, și anume Târgul Putnei, nu? Cel mai probabil în zona Poloteștiului de astăzi. Acestea erau orașele, hotarul era pe Putna, așa cum se stabiliseră țările în timpul lui Mircea cel Bătrân, Alexandru cel Bun. Iată, deci, dacă nu era decizia aceasta lui Ștefan cel Mare de a muta pe Milcov hotarul, poate că Focșani ar fi rămas un sat. Satul lui Focșan, nu? Pentru că de aici vine și numele, nu? De la un Focșan. Și ar fi fost poate un sat Focșani în ținutul Râmnicului, în județul Râmnicului, nu? Pentru că zona asta de la sud de Putna ținea de țara românească și era parte a județului Râmnicul Sărat. Prin decizia lui Ștefan, iată, s-au creat premisele ridicării Focșanilor pentru că s-a stabilit acest nou hotar pe Milcov. Noi știm, Grigore Oreche, în cronica sa ne spune că s-a tăiat chiar un braț al Milcovului și pe acesta s-a stabilit hotarul și, bineînțeles, fiind hotar, fiind drum mare care lega Bucureștiul de Suceava și apoi de noua capitală de la Iași, firesc, aici s-a așezat o vamă, nu? Și această vamă a creat condițiile favorabile a instalării unor negustori, unor meșteri, pentru că la vamă se mai stătea, vedem și acum, uneori înjurăm faptul că n-am intrat în Schengen, stăm uneori și ore ca să trecem la graniță dintr-o parte în alta, din diverse motive, pentru că de multe ori nu se controlează, se pun taxe și asta a fost dintotdeauna. Am amintit deja cuvântul care face legătura cu lucrarea de față. Negustori. Pentru că negustorii au reprezentat din cele mai vechi timpuri
pe cei care animau economia orașelor, negustorii, comerțul. Acestea au ridicat orașele. Da? Apoi au venit celelalte ramuri economice. Și negustorii sunt o prezență, iată, în Focșani de la începuturile sale. Sigur, ridicat, am zis aici, la locul acesta de întâlnire, la locul de vamă, cu această situație unică din spațiul românesc, nu? Pentru că noi vorbim până la unirea din 1859, pe care o avem acum, o sărbătorim în curând, au fost două orașe, știm foarte bine, cei nu trebuie deja să vă mai detaliez, Focșanii Munteni și Focșanii Moldoveni. Și aceste două orașe au funcționat în paralel, cu organizarea lor, cu oamenii lor, cu primari, șoltuși se numeau în Moldova, județi se numeau în țara românească, cu o istorie, sigur, intercalată, dar și paralelă, cu monumentele sale, nu? Fiecare cu bisericile, cu mănăstirile sale, cu implicarea domnilor și, bineînțeles, revenind cu negustorii săi. Și aici este meritul domnului Dan Nichita de a se ocupa de această lume negustorească foarte amplă, origini foarte variate, dar fiindcă, la fel, din vechi timpuri, din Evul Mediu, negustorimea aceasta nu era una numai românească. Ba, dimpotrivă, condițiile economice din țară atrăgeau oameni de pe alte meleaguri. De asta avem numeroși armeni, greci, evrei, sârbi, bulgari și alte nații care au găsit aici, în țările române, locul prielnic pentru a se așeza și pentru a-și desfășura afaceri. Și acest univers, nu numai etnic, ci și social, este excelent surprins în cartea domnului Dan Nichita. Vorbim de oameni care, unii erau așezați de mai multă vreme în Focșani, alții erau veniți mai de timpuriu, sfârșit de secolul XVIII, început de secolul XIX, pentru că, cronologic, această carte se concentrează pe secolele acestea mai recente, secolul XIX-lea și până la instaurarea regimului comunist. Și evoluția acestor familii și rolul pe care l-au jucat în Focșani, practic, într-o epocă fundamentală pentru acest oraș, sigur, și perioada de după unire, când s-au unit cele două orașe, devenit unul singur. Focșani a cunoscut și această particularitate, dat fiind că au fost două orașe, fiecare cu oamenii și bisericile sale. După unire, Focșani, să știți că a devenit rivalizat cu Bucureștiul și Iașul la capitolul densitatea bisericilor. Pentru că sunt atâtea biserici, unele foarte apropiate, pentru că unele erau pe un mal al Mircovului, unele pe celălalt mal. Sigur, cu consecințe și negative, dar fiindcă parohiile, fiind atât de dese bisericile, parohiile mici, nu? Și au avut de suferit pentru că minoriașii țin bisericile și contribuția lor nu era atât de mare încât să țină cum trebuie aceste lăcașuri. Unele au decăzut, unele au și dispărut. Și iată, despre această lume ne referim aici și o lume foarte diversă. Am zis o perioadă importantă. De ce? Și pentru că e o perioadă de modernizare. Nu? Secolul XIX. Este perioada aceasta de schimbări, de reorientare a țării. Dinspre est privim spre vest. Pentru asta este nevoie de oameni noi. Și pentru că era nevoie și de specialiști. Nu? Cum am zice astăzi, toți spunem, tot facem apelul la specialiști, la competență, care e în mare suferință și în ziua de astăzi, observați. Avem această hemoragie de tineri care pleacă din țară și nu se mai întorc. În secolul XIX, mulți plecau la studii în străinătate, dar se întorceau aici. Și competența, expertiza pe care o căpătaseră în studiile de la Viena, Berlin, Paris, o aplicau aici și ridicau țara, ridicau orașele, modernizau aceste orașe și foarte mulți reprezentanți ai acestor familii care sunt cercetate foarte atent în această carte au contribuit la modernizarea Focșaniului. Pentru că era nevoie, nu? De arhitecți, de ingineri, de medici, de farmaciști, nu? De o gamă întreagă de oameni pe care, de altfel, îi regăsim aici, nu? Cu studii și cu aplicarea expertizei lor. Astfel că e o perioadă foarte frumoasă, nu? E o perioadă interesantă din istoria orașului. Din păcate, în parte ștearsă, datorită ceea ce s-a întâmplat în perioada comunistă aici în Focșani, această redimensionare a orașului, o sistematizare brutală, am putea spune, nu? Vorbeam cineva și în pauză, nu? Eu știu, cineva plecat în anii 70 din Focșani și revenit astăzi, nu ar mai recunoaște orașul, dar n-ar mai recunoaște străzile, pentru că s-au retrasat aceste străzi, s-au îndreptat bulevare. E adevărat că zona centrală era destul de întortocheată și datorită acestei uniri a orașului muntean și a celui moldovean, da? Pentru că tramele stradale nu s-au unit firesc
dat fiindcă a fost o evoluție paralelă. Da? Și asta a creat, într-adevăr, unele probleme de trafic în perioada modernă, dar intervenția a fost totuși cam prea brutală. A schimbat radical fața orașului și aud cu tristețe că în continuare se pierd case vechi din puțină zestre arhitectonică, nu? Care a supraviețuit. E păcat că autoritățile nu realizează că asta e patrimoniul orașului, asta e moștenirea pe care am preluat-o de la acești oameni care au ridicat acum 100 de ani acest oraș. Ce vom arăta? Ce transmitem viitorului? Blocuri de locuit? Acestea, vă dați seama, sunt efemere. La un moment dat se va pune problema demolărilor. E păcat că această zestre se pierde, dar revenind la cartea noastră, nu dezvălui mai mult din conținut, pentru că ideal ar fi ca fiecare dintre dumneavoastră să căpătați un exemplar și să vă uitați, să vedeți aceste nume de familii, de origini, și am amintit diversele etnii care populau orașele. Toate aceste etnii au fost prezente și în Focșani. S-a început cu armenii în volum și pentru că, într-adevăr, armenii au avut o contribuție importantă aici, mai ales se și vedem în partea moldoveană, dar și cea moldoveană, pentru că armenii au fost mai activi în Moldova. Și orașul este dintre puținele care au două biserici armenești și mă bucur că au supraviețuit aceste două biserici. Au fost și în Iași au fost două biserici armenești și numai una a supraviețuit. În secolul XIX a fost demolată cealaltă. Suceava a avut chiar mai multe biserici armenești, Romanul, Botoșani. Acestea sunt centrele mai importante și e bine că le-ați păstrat și pot fi integrate într-un circuit. Și apoi familii de origine evreiască, familii de origine grecească, nume multiple, nu cunoscute, Ferhat, Visir, Penescu. Chiar am găsit un nume familiar acolo, Guriță. Avem un coleg la Facultatea de Istorie la Iași cu același nume și chiar l-am întrebat dacă are ceva conexiuni cu această ramură Guriță a familiei din Francia, mi-a promis că va cerceta. Deci, toate aceste familii s-au implicat în ridicarea orașului. Uite, am omis, când m-am referit la diversele specializări, am omis partea juridică. Foarte mulți au activat în domeniul justiției, în magistratură și au avut contribuții importante și au fost cunoscuți nu numai pe plan local, ci chiar și la nivel național. Sigur, nu mai amintesc faptul că din rândul acestor mari familii din Focșani, unii au plecat de aici și s-au afirmat la București, unii ajungând chiar în poziții importante în plan politic sau economic. Deci, iată, de ce Focșaniul merită un astfel de volum? Sunt toate premisele pentru a continua această cercetare și mă bucur că până acum au apărut două volume. Sunt convins că există material pentru a continua această investigație, care implică și materiale de arhivă și materiale de presă și, iată, din patrimoniul acesta de fotografii, foarte frumos valorificat în volum. Și aici amintesc și eu contribuția colegului arhitect Tiberiu Stanciu de la Iași, cu care eu însumi am colaborat, deci lucrarea a fost pe mâini bune, o avem și la Iași și chiar urmează să fie lansat un manual de istorie a orașului Iași și anul trecut am lucrat la machete ale Palatului Domnesc cu același arhitect, Tiberiu Stanciu, un tânăr foarte valoros și mă bucur că și-a pus expertiza la treabă în cadrul acestui volum, care are o ținută editorială grafică excelentă. Deci, încă o dată, cred că s-a înțeles de ce Focșaniu are nevoie de astfel de cărți. Împreună cu domnul Nichita și cu alți istorici de aici, sunt convins că viitorul va aduce noi contribuții. Înțeleg că și muzeul este pe mâini bune de ceva vreme și va deveni mai vizibil, poate și revista muzeului va deveni mai vizibilă, pentru că este o istorie întreagă aici care merită valorificată. Noi, Universitatea Alexandru Ioan Cuza, noi la rândul nostru suntem prezenți aici, nu? Cu siguranță știți, nu departe de aici. Avem la graniță, Universitatea a deschis, ca și Universitatea din București, a deschis o filială. De altfel, chiar și studii de istorie. Eu sunt peste o lună, va trebui să fiu prezent din nou aici, pentru a preda studenților de la învățământ la distanță. Așa încât, iată, ne implicați și noi, cei de la Iași, activi aici, în Vrancea. Sigur, numele îl spun așa,
Nu știu dacă să mai deschid povestea Vrancei, nu? Că noi știm, Vrancea istorică este cea de la munte, nu? Aici mai potrivit era numele de Putna, da? Pentru că Valea Putnei este cea care leagă. Ea este coloana vertebrală, de la munte până la vărsare, nu? Și numele potrivit întâmplător, așa s-a numit istoric, Putna. Dar comuniștii au decis să extindă numele de Vrancea pentru această regiune și cei de la Nănești își spun acum Prânceni, deși nu aveau absolut nicio legătură. În sfârșit, asta este, Vrancea o avem. Mă bucur că m-am aflat astăzi în mijlocul dumneavoastră. Felicit în continuare încă o dată pe autori și pe toți cei care s-au implicat în acest frumos proiect și vă urez mult succes! Profesor, într-adevăr, în ciuda faptului că în timpul comunismului și mai ales după, aș spune, orașul s-a schimbat radical, am descoperit încă lucruri frumoase în oraș. De exemplu, Stejarul Unirii există aici în Focșani și îl vom arăta copiilor la turul de pe 24 ianuarie. Și de asemenea am descoperit într-o biserică o icoană dăruită acelui lăcaș de Gheorghe Ilie Mititelu, primul negustor ales în divanul ad hoc al Moldovei. Sunt onorată acum să-l invit la microfon pe domnul profesor dr. Liviu Roman. Ziua tuturor! Mă simt onorat să fiu aici, din nou în fața dumneavoastră. Am fost și acum 3 ani, în ianuarie 2020, eram înainte de pandemie, și se lansa o carte frumoasă. Era vorba de elita unionistă din Vrancea. Am putea spune, după 3 ani, că istoria se repetă. Suntem că în jumătate, poate, sau în mare parte, grupul care a fost acum 3 ani, cred că este și acum. Ceea ce e bine, ca element de continuitate. Pe de altă parte, se spune că cine nu învață istorie, riscă să o repete. Și mă gândesc la Dan Nichita, care a făcut un efort considerabil la prima lucrare, la eforturile pe care le-a făcut să scrie prima carte, și a recidivat. După 3 ani vine cu a doua lucrare, înseamnă că n-a învățat din prima, sau poate că a descoperit, a început să-i placă. Ceea ce nu e rău deloc. Și sunt onorat. Eu nu sunt specialist în istorie urbană, este colegul Rădvan Laurențiu. Eu doar am asistat la zbaterea, la eforturile și am rămas impresionat de cât suflet a putut să pună Dan și mama și Silvia și echipa din spate pentru a scoate la iveală o istorie, o poveste, pentru a scoate la iveală un patrimoniu. Și vă spun că nu m-am simțit foarte confortabil ca și profesor de istorie. Adică un licențiat în drept și în matematică a putut să scoată, să facă un efort care nu mi se... Poate celor din sală, care sunt mai apropiați de istorie, mi se pare că ar fi apanajul celor care termină istoria, să se ocupe de istoria unei localități sau de problemele care țin de evoluția unei așezări. Dar nu e deloc așa. Trebuie mult suflet pentru a descoperi și a scoate la suprafață o identitate a acestui oraș. Focșanii au o istorie și o identitate specială. Sunt un oraș care s-au schimbat foarte mult și citeam de curând un studiu al unui profesor universitar, Gurea Bădescu, cred că îl cheamă, un cercetător la Universitatea din Germania în prezent, care face o comparație între orașele din Ardeal și cele din Moldova și Muntenia, legate de evoluția lor și în perioada comunistă, când de acolo s-a putut păstra și în Ardeal s-a păstrat mult mai mult decât în afara arcului Carpatic. Și o explicație era că dacă multe din clădirile din Ardeal sunt din perioada imperială, să zicem, cele din afara arcului Carpatic, din exterior, ar fi cumva o moștenire burghezo-moșierească, adică ale oamenilor negustori, ale celor care au fost considerați exploatatori, oameni care au profitat de munca altora și s-au îmbogățit și de aceea patrimoniul acesta, în momentul în care a venit regimul comunist, nu a fost deloc atașat de aceste clădiri pe care le-a privit cu ostilitate și care trebuiau să dispară, cumva.
De aceea, efortul de a arăta, de a scoate la iveală atâtea lucruri frumoase din Focșani, este absolut meritoriu. Și vreau să vă spun că atunci când am pus prima oară mâna pe carte, prima dată m-am dat la poze. Și am răsfoit-o. Și dacă ar fi să o răsfoiești mai repede, așa ar fi ca într-un film. S-ar derula, e ca un film din primele, când a apărut cinematograful și se mișcau imaginile. Un film al unui oraș care e extraordinar de frumos. Și eu cred că, de fapt, cele două cărți, după cum observați, sunt partea unui proiect. Un proiect asumat de către Dan Nichita și de către Silvia, care au creat împreună și asociația Eu, Tu și Ei și proiectul Povestim Focșani. Deci se vede că nu este ceva, nu știu, improvizat sau nu este o ambiție de moment. Este un proiect dus la sfârșit, un proiect asumat și un pariu câștigat. Și Focșani s-a îmbogățit cu două lucrări care pot fi folosite de profesorii de istorie, e ca un manual de istorie locală. Sunt lucrări care pot să atragă tinerii și să reprezinte sunt un material valoros pentru introducerea în cadrul școlilor din Focșani, dar nu numai, a unei istorii locale. Sunt un material excelent. Colegul Laurențiu Rădvan, care este conducător de doctorat, știe foarte bine. Eu cred că oricare dintre aceste cărți ar fi putut să fie o teză de doctorat. Și cu atât mai mult cele două însumate reprezintă o cercetare valoroasă pe care uneori poate e și un efort la care eu, sincer, nu știu dacă am înțeles foarte bine, gândindu-mă așa la Eminescu și la scrisoarea Adrea, ce-i mâna pe ei în luptă, ce-au dorit acela pus, ce-au vrut să facă Dan, Silvia, de ce s-au implicat atât de mult în viața unui oraș? E o întrebare la care probabil o să ne răspundă ei, dar sunt mai multe modalități de a te implica într-un oraș, într-o cetate. Administrativ, prin afaceri, dar și scriind și scoțând la iveală o istorie a locurilor, ceea ce nu s-a făcut ușor. Știu doar de câte ori am colaborat și spuneam că vreau să ajung acolo, vreau să ajung la o arhivă, dacă știu, vreau să obțin o poză. Vă spuneam că am obținut o poză frumoasă. Era ceva... Deci, Focșani s-a îmbogățit cu două cărți de patrimoniu, două cărți document. Este un mare lucru pentru acest oraș și eforturile echipei, am să spun echipa Silvia, echipa Nichita Vânceanu, cred că nu greșesc, sunt unele absolut meritorii. Dincolo de antipatii sau simpatii politice, cred că Vrancea poate să se mândrească cu aceste cărți și orice investitor care ar veni în Vrancea ar trebui să le primească cadou din partea oficialităților ca un fel de semn de bun venit în Vrancea. Și ar trebui să se afle în biblioteci, pe birourile instituțiilor. Este o carte de vizită a acestui oraș extraordinară. E o onoare și o mare, să vă spun, o mare șansă pentru Focșani că s-au îmbogățit cu două cărți de referință. Felicitări! Pentru că domnul profesor a vorbit de echipă, o carte, după cum bine știți, nu se poate face singură, și în calitate de coordonator al proiectului, aș vrea să amintesc colaborarea foarte bună pe care am avut-o cu anumite instituții culturale, istorice. Salut deschiderea pe care ne-a arătat-o colectivul de cercetători de la Muzeul Vrancei. Mulțumesc! Biblioteca Județeană, cred că suntem cei mai importanți oameni care împrumută prin serviciul de împrumut interbibliotecar. Mulțumim frumos! De asemenea, Serviciul Județean al Arhivelor Naționale ne-a fost alături. Mă bucur foarte mult să văd în sală profesori de istorie, de limba română. Mă bucur foarte mult să văd tineri. Îi salut și pe voluntarii noștri de la Carte în Sate și sunt onorată să-i dau cuvântul domnului Marius Ionescu. Îmi place mie să-l văd mai mult așa ca membru în această parte care ține mai mult de istorie și societate civilă împreună. Te rog, Marius. Bună ziua! Ca și antevorbitorii mei, mă bucur că sunt în această sală.
Mă aflu aici pentru a doua oară. Am participat și la lansarea primului volum scris de către domnul Dan Nichita. S-a vorbit foarte bine despre această carte până acum. Antevorbitorii mei au specificat niște lucruri foarte obiective și foarte punctuale. Însă fiecare judecă o carte prin prisma propriei sale experiențe și a propriei sale memorii legate de un anumit loc. Și de aceea, atunci când eram mici, era acea vorbă clasică, ce a vrut autorul să spună. Cunoscându-l pe Dan foarte bine, știind că este un licențiat în matematică, această carte este o radiografie. Nu este o simplă colecție de date, de oameni și de amintiri ale celor oameni, și am încercat să văd ce este în spatele acestui lucru și știindu-l că, fiind un matematician, nu poate lăsa o ecuație fără rezultat. Iar rezultatul acestei ecuații este faptul că această carte dorește să transmită evoluția unei societăți, iar Focșani este un studiu de caz despre evoluția unei societăți. Bineînțeles, este o carte care este foarte binevenită pentru istoria orașului în sine, dar am încercat să mă detașez un pic de această parte legată de acest loc, iar prin unirea celor două jumătăți ale orașului Focșani, am încercat să văd rădăcinile României moderne. Și un cititor avizat și atent poate descoperi că Dan a menționat foarte bine în carte, pe lângă aceste rădăcini, și sâmburii care mai târziu aveau să distrugă România modernă și care au dus la haosul anilor 30 în politică și apoi la cucerirea de către comuniști. Ca să vă dau un exemplu, orașul Focșani sau Focșanii, dacă se luăm ca un întreg, a fost un oraș foarte cosmopolit. Un lucru care în Muntenia era mult mai rar întâlnit decât în Moldova, unde existau comunități de evrei, de armeni. Iar această lume cosmopolită a generat idei foarte multe, a generat un progres foarte mare al societății, dar în același timp, o să vedeți în carte, există un capitol care tratează foarte bine chiar antisemitismul de la începutul istoriei României moderne. O să vedeți de asemenea cum existau politici de stat în ceea ce privește stoparea ascensiunii negustorilor armeni, cu toate beneficiile pe care le aduceau ei. Atât țara românească cât și Moldova, iar ulterior România, în jumătatea secolului XIX, erau niște țări, apoi au devenit o țară eminamente agrară, care îi lipsea capitalul. Și acest capital nu putea fi crescut decât prin negustori, care ulterior generau clasa de mijloc și deveneau capitaliștii vremurilor respective. Iar marea majoritate a populației românești era formată din țărani care nu beneficiau de acest capital. De aceea, unii erau celoși pe succesul noilor veniți sau veniturilor, cum se spune la Cluj. O altă parte care m-a interesat foarte mult în legătură cu această carte și care eu cred că ar fi trebuit un pic menționată mai bine, poate și din prisma faptului că eu, fiind de meserie istoric, sunt pasionat de aceste lucruri, este vorba despre sudiți, care erau practic cetățeni străini sau oameni care se puneau în slujba altor state și activau pe teritoriul României sau al țării românești și al Moldovei, dacă vorbim de ante 1862. Iar acești sudiți existau foarte mult în zona aceasta, în Moldova în special. Erau supuși austrieci sau ruși.
aveau diferite privilegii sociale și economice. Numărul lor era de câteva mii la începutul secolului XIX, ulterior ajungând la câteva zeci de mii. O sumă neimpresionantă astăzi, dar gândiți-vă ce pondere din totalul populației avea populația urbană în acea vreme și o să înțelegem de ce orașele Moldovei, să spunem, erau foarte cosmopolite, iar elementele care generau progres social și cultural și economic erau alogene. După unificarea orașului și crearea României, acești sudiți au fost treptați în câteva generații, asimilați cetățenilor români. Pentru unii dintre ei s-au dat și niște legi speciale în acest sens. Și revenind la carte și la radiografia pe care o prezintă, ea nu este benefică doar pentru cei care vor să înțeleagă istoria orașului Focșani, bineînțeles că acesta este subiectul principal, însă reprezintă în mic o întreagă istorie a cum au evoluat orașele românești, în special cele moldovene, după 1859. Precedenta carte vorbește despre elita unionistă a Focșanului. Acei oameni care, împotriva tuturor vicisitudinilor, au insistat în proiectul lor unionist, au creat acest oraș unificat și l-au plasat în rândul celor mai importante orașe din România până la începutul primului război mondial. Această carte, prima, se referă la politica socială în mare. Însă există și un alt mod de a face istorie, care nu pleacă numai de la elite în jos, ci și de la oamenii simpli înspre elite. Iar aceasta, a doua carte, vorbește exact despre acești oameni care urmau să creeze clasa de mijloc. Sunt negustori, unii sunt mici slujbași, alții sunt oameni care vin aici în speranța unui trai mai bun și toți acești oameni sunt cei care merg mai departe, duc mai departe mesajul elitei unioniste. Și este foarte interesant de văzut cum evoluează acești oameni după ce orașul s-a unificat, după ce România a fost creată, după ce obiectivul a fost atins. Bun, ce facem mai departe? Acești oameni au creat un oraș care, până la unirea de la 1920, era foarte efervescent, dădea oameni de seamă atât în Parlament, crea juriști de importanță națională și genera foarte mult interes din partea altor oameni. De aceea și orașul s-a extins foarte rapid. În ceea ce privește clădirile care sunt descrise în carte, eu nu am tratat bine și prin prisma meseriei pe care o am, nu am tratat informațiile despre clădiri per se, strict despre clădiri. Am încercat să văd de ce este menționată o anumită clădire, de ce o anumită clădire este importantă, cu ce ne interesează pe noi că a fost demolată o cazarmă. Ne interesează fațada, ne interesează modul cum a fost construit, tehnic vorbind, sau ne interesează mesajul pe care acea cazarmă îl trimitea mai departe. S-a discutat de asemenea despre demolarea centrului vechi al orașului. S-a pierdut foarte mult din acel metișaj cultural pe care îl reprezentau casele boierești și cele negustorești. Bineînțeles, o evoluție a orașului era necesară. Nu s-ar fi putut ajunge în anul 2023 fără anumite demolări. Nu s-ar fi putut ajunge aici chiar și dacă n-am fi avut acel delir istoric numit comunism. Însă, problema principală pe care eu cred că Dan vrea să o transmită mai departe, rezultatul ecuației este ca dumneavoastră, cei care citiți această carte, să nu o tratați doar ca pe o șirire de date, ci să creați în dumneavoastră un interes deosebit pentru societatea civilă. Pentru că orașul nu e reprezentat de către clădiri, reprezentat de către oameni. Și dacă oamenilor le va păsa de acest oraș, atunci poate că și pierderile pe care le avem în ultima perioadă, sub democrație, se vor împuțina și nu vom mai avea clădiri demolate
chiar în timp ceea ce noi vorbim acum. Sper că eu am înțeles acest mesaj corect și nu am transmis un alt înțeles părții scrise de Dan. Vă mulțumesc! Și mai mulțumim frumos și înainte să-l invit pe domnul Dan Nichita, autorul cărții, la microfon, aș vrea să salut în sală prezența membrilor comunității evreiești din Focșani. Vă rog să-i răsplătim cu aplauze. Au rămas puțini, dar inimoși și mă bucură foarte mult deschiderea familiei Ron către comunitate. Sinagoga evrească s-a transformat în centru cultural, ceea ce este un pas important pentru a găzdui inclusiv proiecte ale Asociației Utușiei. Mulțumim foarte mult și pentru deschiderea comunității armenești din Focșani, în special domnului episcopului Bisericii Armene, domnul Toni Alaci, pe care l-am văzut mai devreme pe aici. Mulțumesc și pentru voi. De asemenea, ne-am văzut pe domnul Pasan, îl salutăm cu drag. Avem printre noi și urmașii unor vechi familii de negustori focșeneri care au scris istoria aici. Acestea fiind spuse, îl invit pe Dan la microfon, dar sper să vorbești mai puțin decât mine. Vă mulțumesc. Laude, da? Mi-am luat doar câteva notițe pentru că, așa cum am spus și data trecută, felul de a improviza. Nu pot să mă țin toată de un subiect prestabilit, așa cum mă gândesc acasă atunci când vin în fața dumneavoastră. Atunci când vin în fața dumneavoastră, trec total la alte subiecte. Și spunea Liviu Roman ce m-a împins să fac aceste două cărți, una cel puțin împreună, în parteneriat cu Silvia. A fost o stare de revoltă, pentru că atunci când am dat la drept, de exemplu, am învățat istorie, trebuia să învăț istorie multe și am învățat și manualele comuniste și manualele după. Așa am fost contextul, erau 17 pe loc, trebuia să învăț foarte mult. Și am rămas cu faptul că nu puteam, cum se zice la matematică, pipăi fondul, nu puteam pune mâna pe aceste materii, pe această istorie. Nu simțeam că istoria degajă viață, poveste. Și am descoperit că în Focșani, de fapt, nu știam mai nimic. Și asta am spus-o și prima oară. O spun și acum. Era o relatare, de exemplu, a lui academicianului Rănescu în 1903, sper să nu mă înșel, și spunea că domnii Moldovei sau țării românești veneau la cumpărături la Mandrea și Caloiul, la negustori. Erau niște negustori foarte mari. Doamne, dar nu știam nimic, nu auzisem absolut nimic de ei. Prin amabilitatea lui Liviu Roman am dat de un articol de ziar din Zincul și Vultru, în care avem o poveste care nu am văzut-o în peisajul din oraș în niciun fel valorificată. Este un reportaj istoric, practic, făcut la câteva zile după unire, în Focșani aici, pe Craniță, în care povestesc de grecii de la Biserica Sfântul Ioan, de soldații care stăteau leneși pe malul Milcovului și spuneau că, bă, nu mai avem ce face, ne plictisim pentru că s-a făcut unirea. Și tot acolo am aflat pentru a doua oară de numele Caloiu și Mandrea. Cine sunt aceștia? Pentru că aveau magazinele cele mai frumoase atunci. Nu știam nimic. Și nu e normal să nu știm absolut nimic când vorbim despre unire și nu știm nimic despre oamenii ei. Cine au jucat în acea horă între magazinele Mandrea și Caloiu, unde s-a jucat acel, se chema podul de piatră sau drumul de piatră, de fapt, în ziua de astăzi tradus. Cine erau oamenii care jucau hora unirii? Pentru că în scenetele simpliste care le vedem acum, vedem doar pe Alexandru Ioan Cuzna, Pogălnicianu și Moșolată. Dar acolo au jucat focșănenii, iar noi nu știam absolut nimic. Ei, și foarte mult din demersul ăsta care m-a motivat a fost faptul că a fost un sentiment de revoltă, da? Faptul că nu știam nimic despre cei care au fost înaintea noastră și nu era normal. Până la urmă am văzut că oameni din Focșani ne reprezentau orașul și erau oameni remarcabili la nivelul întregii țări. Cum de nu știam nimic despre, de exemplu, Caloiu și Mandrea? Și plecând pe această cercetare de lume negustorească, plecând de la aceste două nume, am putut, de exemplu, și aveți în carte cele două clădiri, da? De epocă, evident, fotografiate mult mai târziu, dar le-am identificat și, practic, acolo campion este restaurantul singur, magazinul Milcovu și vis-a-vis. Acolo se juca hora unirii și acolo veneau focșenii și erau cele mai frumoase magazine ale orașului și era lumea negustorească cea mai puternică. Și mai toți se duceau, în general, înspre Biserica Sfântul Dumitru, care era foarte aproape, cea din spatele primăriei.
Și am descoperit la familia Mandra, de fapt, care, de exemplu, Nicolae Mandra era ajuns șeful în alte curs de casație și justiție, cum am spune astăzi, era la Junina. Puțin știau cine este acest mare jurist Nicolae Mandra. Dar am descoperit că el spunea la ședințele Junii, băi, eu sunt român cu sânge. Și când m-am uitat și am găsit actul, de exemplu, de căsătorie și astea, tatălui era Hagi Gavril Mandra, de exemplu, iar al Zoe, al soției, era Chir Nicolae Grecu, care chiar participase și pe la 1848. Deci nu erau chiar români cu sânge, dar asta nu scade cu nimic meritele lor. Este foarte important acest nume Mandra, că, de exemplu, la Mandra, la Conac, venea Eminescu în vacanță, a stat și a scris chiar poezia asta, vreo 2-3 luni. Adică, uitați ce legături. Mandra Paș s-a căsătorit cu fata lui Costache Bălcescu, nepoata lui Nicolae Bălcescu. Și ne-a rămas, și așa am descoperit anumite acele fotografii minunate care o să le vedeți în carte, la Muzeul Satului Bălcești, de lângă Râmnicu Vâlcea. Pentru că au venit comuniștii, urma și familie Mandra, le-au donat statului român ca să păstreze toate acele valori. Deci era o familie mitoasă. Și iată, din nimic am reușit să reconstituim oarecum niște nume frumoase ale orașului, care nu mai știa nimeni nimic. Absolut nimic. Și am zis doar 2 nume. Despre familia Caloi s-a risipit. Nu era de o mare bogăție, dar s-a risipit. Dar familia Mandra a dat, de exemplu, și un industriaș, acești negustori focșaneni, care a fost favorizat și de Brăteanu și au făcut prima industrie de pielărie din țară. Deci România s-a industrializat cu oameni și din Focșani la nivel național. Iar, de exemplu, cel de-al 3-lea fiu al lui Teodor și Zoe Mandra din Focșani, negustorilor, este arhitectul George Mandra, cu care Ion Mincu a făcut echipa românească ani bun la Societatea de Arhitectură. Era profesor universitar, era la școala de arhitectură cu Ion Mincu și era unul dintre susținătorii școlii românești de arhitectură și al școlii înalte de arhitectură. Vorbim de 3 nume foarte mari care sunt născuți în Focșani, crescuți aici și după aia au plecat la Focșani. Și în casa, de exemplu, Nicolae Mandra, salonul Zoe Mandra, se întâlnea toată lumea bună focșană. Venea de Arătea Luciano Ascanio, din Rănescu Ascanio, venea Duin Zamfirescu, venea Ion Mincu. Deci era un salon al focșanilor aproape în exil. Da? Și am reușit să merg pe acest drum să găsesc și casa, de exemplu, a familiei Mandra din București, care mi s-a părut o chestie foarte drăguță așa pentru cercetare. Deci iată o familie care ne spune foarte mult prin povestea ei bună educație. Toți aveau școală nemțească. Deci toți acești 3 Mandra, deci pentru că Teodor Mandra Negustor era un lițcănar, așa se spunea, dar era în Consiliul de Administrație al Bisericii Românilor din Leipzig, sau Lipsca, asta era varianta tradusă slavonă, de asta se cheamă Caia Lipsca. Și iată că vedem oameni de școală nemțească, universitate nemțească, făcute pe bune și cu rezultate la nivelul cel mai înalt din țară. Nu este normal să nu știm absolut nimic despre ei. Nu este normal, la fel, să nu știm absolut nimic despre armeni. Au fost cu noi aici și ne-au ajutat foarte mult când nu prea aveam și nu dispuneam, să zicem, de resursă umană calificată pentru a ridica o urmă. Până la urmă, dintre casele lor sunt cele mai frumoase. Dacă stăm și ne uităm în drum spre care când luăm trenul, vedem că acele case sunt cele mai frumoase. Și îmi pare rău să zic, dar stau și multe ani de zile și am tras semnalul de alarmă. Acolo unde se cheamă casa Ana, ce de fapt este o casă misir. Dar nu asta contează, că veți întâlni în carte elemente. Vis-a-vis este o casă care e trecută greșit Longinescu. Și am spus, bă, nu mai puneți Longinescu. Am transmis că e greșit, este ridicol. Este casa lui Vartan Misir, este participant la Unire. Vorbim de ziua, uitați, ziua Focșanilor, ziua Unirii, da? Acea casă este lăsată pradă, nu știu cum să zic, este aproape de ruină și nimeni nu face nicio intervenție. Iarăși, nu este normal, este casă de anii 1800. În Botoșani există o casă asemănătoare de Negustor, Armean, și era din anul 1790. Cred că și această casă se califică, poate fi cea mai veche, sau după casa Stramatina a doua, anii 1800 de început. Deci o lăsăm să se termine? Chiar îmi interesează până la pentru ce avem autorități. Bine, întrebarea retorică asta. Am plecat la drum în orașul ăsta cu 20 ceva la sută populație evrească și am găsit un text foarte interesant, când Nămoloasa, de exemplu, aparținea ținutului Budna, am găsit un text foarte interesant în care spuneau Conache Costache,
care era un mare și puternic om al timpului în anii 1930-1940, s-a rugat de ei și le-a făcut toate facilitățile ca să se stabilească acolo, să poată face comerț. Evident că au fost tensiuni la un moment dat pe chestii care le știm de astea de zi cu zi, cu copii, nu știu ce, și mâncări și așa mai departe. Dar asta arată faptul că nu i-am chemat pe ei. Bun, au venit și de la ei valuri din acestea imigraționiste din cauza represiunii prin Austria sau Rusia. Dar au mers cu noi atâta drum. Într-un fel, Focșani nu a fost doar o capitală, să zicem, pentru unire, așa cum a fost vorba, a fost o capitală a sioniștilor. Pentru că în carte o să vedeți că aici au fost niște congrese. Bun, a fost un joc conjunctural atunci, dar au fost primele congrese sioniste, practic premergătoare celor de la Basel. Și am putut descoperi aici un ziar național la Focșani, ziarul Standardul. Nu știam niciunii absolut nimic. Nu se pare normal să nu știi absolut nimic. Când ai un ziar național valoros, o mărturie istorică atât de valoroasă despre istoria Focșanului și să n-ai niciun element și nicio cunoștință. Pe de o parte putem zice că oarecum pentru orașele moldovene eram și în capitală antisemitismului. Nu vreau să zic asta sau că eram capitală antisemitism, nu se înțeleagă. Dar aici a fost un congres antisemit la Focșani, ținut în zona Moldovei. Deci, chiar pentru 1858 există niște mărturii confirmate într-o carte că ar fi fost în 1951 un pogrom cu victime. Deci, iată că a fost o situație tumultoasă cu această minoritate. Și asta în timp ce, să zic, capii lumii noastre politice conviețuiau foarte bine cu elita evrească, adică făceau foarte mulți bani împreună. Pentru că evreii știau să facă bani și să le concesioneze din serviciile publice. Dar în același timp alimentau acest antisemitism. Adică vedeți că cu ideologiile astea și cu politica de multe ori se întâmplă lucruri opuse celor ce se propagă efectiv. Și niște chestii de mentalitate foarte interesante. Chestii foarte mici care le-am punctat. Dacă cartea este citită cu atenție, veți descoperi ca la microscop multe lucruri care vă vor atrage atenția. Schimbarea asta de mentalitate. De exemplu, am întâlnit la 1948 pe un negustor Pârvanovici. Cui ar spune ceva Pârvanovici? Numele ăsta. Pârvanovici Ivan era un negustor bulgar și era căsătorită cu o soră lui Hagi Nicola, care este unul dintre personajele frumoase ale cărții, cu carne pe el, cum se spune. Acesta moare la 1948 și lasă moștenire. Nu se mai lasă totul bisericii, încep să apară aceste elemente de urbane. Lasă și în Gabrovo, de unde era el, lasă tale pentru școală. Da? Și e primul element care îl știu eu, primul personaj. Mai târziu, din această familie, practic, este Maria Dascălov, sora lui Hagi Nicola, care lasă, deși avea nepoți și avea urmași, lasă Brăilei o școală de sărmani, lasă Brăilei burse pentru copii buni la învățătură. Deci este o mentalitate care, dacă de asta am insistat foarte mult pe aceste gen de testamente. Am avut un hagiu macedonian elenizat și l-am găsit cu testament în 1862, lăsase, de exemplu, bani pentru școala de fete să se înființeze în Focșani, deci un străin am putea spune în ziua de astăzi, nu? Și pentru 7 fântâni, deci lucrări de utilitate publică. Mi s-a părut foarte interesant să fac acolo o mică notiță. Poate părea redundant sau poate părea neexpresivă informația asta, dar ea, de fapt, ascunde o evoluție de mentalități. Adică acolo unde nu am putut găsi texte și sunt foarte rare și puține în ceea ce înseamnă substanța interioară a personajului, am căutat din aceste date de jocuri economice, din căsătorii, din dote, să încerc să exprim anumite propensiuni, anumite stări materiale care să definească, să găsim mai bine personajul epoca. Că până la urmă asta am căutat să fac, să prindem și să surprind atât locul cât și timpul aici. Pentru că noi nu știam nimic, era un întuneric în ceea ce înseamnă Focșani dinainte de, nu știu, între 1848 și 1900, nu zic cu titlul referența. Am găsit familii de urmași cu istorie extrem de interesante și istorie atât de veche. Este familia Curiță, de la 1800, practic, am documentată, practic de la migrației, de la Câmpul Muncel, sunt numele care apar. Și până în ziua de astăzi,
Și nu vreau să știți ce drame au trăit această familie, familia Guriță. Există urmași în ziua de astăzi și am putut reconstitui din povestea ei. Ridicolul istoriei face că, de exemplu, unul dintre urmașii lor, Grigore Guriță, care stătea pe Bulevardul Unirii, în Casa Simionescu Râmnicianu, pentru cei în vârstă, era grădiniță la un moment dat acolo. Deci o casă cu un parfum care cred că a fost și prefectura țării românești la un moment dat, la Focșani de Munte. Simionescu Râmnicianu era prototipul lui Tănase Scarpiu, dar revenim la Guriță. Și acea casă a fost demolată. Ei, urmașii familiei, la momentul acela, stăteau într-un bloc la etajul 10, veniseră într-o vizită, că erau făcuseră deja blocurile, și se uitau cum le dărâmau casa și nu știau că era casa bunicului lor. Iar ridicolul, ca să mergeți mai departe, să vă dați seama ce înseamnă această ridicol și ironia istoriei, este că în același timp, în revistele de istorie, care aveau miez comunist și ideologic foarte mult, gândiți-vă că primarul Sovege Ioan Guriță era bunicul acestuia care era dus la canal, era lăudat ca un mare luptător împotriva claselor exploatatoare. Adică în timp ce nepotul era dus la pușcărie la canal, pe o turnătorie care veți vedea că există, plecând de la ea, o relevanță și în istoria locală de astăzi. Pentru că este legată de un partid care cunosc bine la Focșani, PNSCD, și nu ne rușim să zic în față niciodată. Când am avut prefect aici, era un prefect care a fost omul securității, șefii revoluționarilor erau așa. O să mai găsiți acolo, tot oamenii securității, o să găsiți acolo încă un personaj de frunte care era în acea perioadă în PNCCD și o să vedeți relațiile. Deci așa s-a construit și după, deci într-un fel am întins o mică umbră și după 1990. Sunt familii de armeni, de exemplu familia Ferhat, la fel. A fost trivit destinul acestei familii și comunismul a distrus și totuși au reușit să se întoarcă din exil și să pună aici istoria unei familii tot de la 1800. Sunt mari negustori. Altâna Gem a fost primul președinte al Camerei de Comerț Purna. Și când zic Camera de Comerț Purna, trebuie să vă gândiți că Focșani au avut o perioadă de glorie, pentru că s-a întâmplat ca atunci, după unire, Focșanul să înceapă să piardă. Prima recompensă a fost Curtea de Apel. Camera de Comerț era a doua, era pe vreo 5-6 județe, nu s-au mai să le număr ca să zic la milimetru. Deci erau două instituții care aveau areal mare. Ceea ce este interesant, era un fel de capital, Focșani era o capitală regională. Focșani cu fiecare unire a pierdut și în timp a pierdut. Și am să revin la o altă familie. Vă las să descoperiți pe povestea familiei Guriță. Sunt foarte multe lucruri și nu vreau să continui la infinit. Vreau să mai spun despre o familie care, pentru că suntem în liceul Unirea, am descoperit mai multe, o familie Robescu, Fotin Robescu, foarte importantă pentru orașul ăsta. N-am știut cât de importantă este. Era dată originară din Râmnicu Sărat? Nu. Erau toți, absolut toți, erau focșaneni. Și este o familie care a dat primarul Bucureștiului, dacă nu mă înșel, pe Constantin F. Robescu. A dat, interesant, pe un primar al Iașiului, Constantin Penescu. Ceea ce e interesant la Constantin Penescu este că tatălui, Bănică Penescu, a fost senator de vicepreședinte de Consiliul Județean aici, senator de Focșani. Și este cel care a prins motorul cel mai tare, cu zice, mașina care a dus spre facerea acestui gimnaziu. Deci dacă există o persoană, este acest Bănică Penescu și, evident, primarul din acea epocă, care erau într-un grad de rudene foarte strâns, primarul Mihai Ionescu. Deci, iată, un nume nou a apărut și care nu spunea nimic, Bănică Penescu, focșanean, care a avut un rol meritoriu și foarte puternic în renașterea și nașterea învățământului, să zicem, gimnazial focșanean. Tot ca un amănunt interesant, acest Constantin Penescu, da, care practic este din Focșani, primarul Iașului și directorul al Teatrului Național din Iași, un nume frumos al Iașului, este bunicul lui Alexandru Paleologu, dacă vă mai spune ceva. Este bunicul bun al lui Alexandru Paleologu, care a fost senator CDR, 96-2000, de Vrancea. Ei, într-un fel spunem că acum fiul lui, Toader Paleologu, fost ministru al culturii, i-am descoperit și rădăcini certe, directe, din Focșani. Deci asta înseamnă să cercetezi și să găsești și practic. Deci toate aceste nume arată
Faptul că Focșani genera o școală bună, genera educație și genera performanță. Lucruri care le generează și astăzi. Nu vreau să neg acest lucru. Și în încheiere, pentru că totuși ne vorbim despre și despre unire, și am aici în față un text apărut într-un discurs al lui Bogălnicianu. Este, cred, din punctul meu de vedere, discursul cel mai cald despre Focșani. Pentru că ne arată, din punct de vedere spiritual, al gândirii unui om de atunci, din epocă, de ce credea și ne explică astăzi de ce Focșanul este un oraș al unirii. Adică eu nu am vrut să-l văd doar ca o consecință a faptului că o convenție la Paris a stabilit aici Comisia Centrală și atât, au fost niște întâlniri, s-a încheiat și pentru asta am fost oraș al unirii. Adică mi s-ar părea o chestie instituțională seacă, aridă, da? Am descoperit un discurs al lui Bogălnicianu în 1986, când el apăra mutarea Curții de Apel. Pentru Focșani, pentru generația unirii, Curtea de Apel, care a fost la Focșani, a însemnat ca sper salcâmul lui Marin Preda, lui Moromete, când a căzut familia. Ei, așa și aici. Simțeau că se duce orașul în jos dacă pierde această curte de apel. De ce? Pentru că era o chestie de tranzit, Iași-București, o lume juridică evoluată și veți vedea multe lume foarte interesante de juriști de marcă care sunt în carte. Și ca să înțelegeți textul de aici, ceea ce îmi pare rău este că această clădire a liceului Unirea, care are o fațadă universitară, nu are o deschidere către o stradă și este obturată de construcții, eu zic, nesemnificative din punct de vedere urban și că putea avea un parc cu ieșire la stradă. Ei, dar dacă stai și te uiți din fațada aceea peste domnul Cezar Boliac, cam pe unde este Casa Armatei, acolo era sediul Comisiei Centrale, pe care noi, evident, l-am dărâmat. Ei, acel sediu al Comisiei Centrale era, de fapt, casa unui memorialist foarte valoros și foarte puțin valorizat de cei din Focșani. Dar este bine că l-a valorizat acum Tudor Dinu în monografia Eteriei care a făcut-o, adică o să-l valorizeze alții. Noi nu putem să ne valorificăm proprii noștri memorialiști. Deci un tip excelent acest Ștefan Dăscălescu, care îi datorăm enorm de mult pentru ceea ce înseamnă memoria orașului. Și am să vă citesc acest discurs, gândiți-vă că acea casă era acolo. Deci vis-a-vis, da? Focșanii erau împărțiți în două. Focșanii munteni și Focșanii moldoveni. Erau două prefecturi, două judecătorii, două tribunale, două cazarme, doi comandanți. Erau îndoite autorități. Era mare mișcare. Ei, s-a hotărât prin Convențiunea de la Paris ca Focșanii să devină centrul țărilor române și s-a stabilit acolo Comisiunea Centrală. Ei bine, când s-au unit țările, Iași și București au strigat la Focșani. Aplauze, evident, în sală. Și Focșanii, la rândul lor, au avut patriotismul să strige la București. În Focșani s-a decretat unirea. Acolo s-a făcut primul pas și s-au stabilit bazele constituirii. Constituirii țării. Focșanii au sacrificat poziția lor pe altarul patriei, pe altarul unirii. Și când s-a făcut unirea definitivă, a socotit guvernul și capul guvernului eram eu, că trebuie orașului Focșani să se dea o răsplătire, că acea casă, acel palat unde s-a zis la București, în aplauzele focșănenilor, nu trebuie să se lase pustiu. Când s-a făcut să se dea o răsplătire orașului, s-a cumpărat această casă de către stat și s-a găsit de cuviință ca întrânsa să se așeze o curte de apel. Ei bine, eu nu cred nici că domnul Brăteanu, nici că domnul Stătescu, nici dumneavoastră majoritate, că veți consimți a lua curtea din Focșani și în acea casă unde s-a votat unirea să faceți o pivniță, un depozit de vinuri. Din păcate, n-a rămas nici măcar o pivniță, nici un depozit de vinuri, nu mai există. Există o casă a armatei mai modernă, mai utilă, poate, dar parfumul de istorie, eu consider că s-a pierdut. Vă mulțumesc și vă invit să citiți cartea cu atenție. Vă mulțumim și noi pentru participare. Am fost onorați, sunteți un public minunat, pentru că semnele noastre de pe copertă înglobează părți din memoria orașului. Aș vrea să adresez un salut special doamnelor de la
grupul Șezătoare, condus de doamna profesoară Luminița Avram, care au venit astăzi îmbrăcate în frumosul costum tradițional, din care ne-am și inspirat în carte, la fel familiei Popa. Și înainte de a vă spune la revedere, aș vrea să vă invit să vizionați expoziția noastră, expoziție pe care o dedicăm focșanilor cosmopoliți, focșanului cosmopolit, și pe care o încheiem cu un apel de a ne salva, de a avea mai multă grijă de patrimoniul cultural. Și pentru că nu vrem să arătăm doar cu degetul, aș vrea să salut prezența aici, în sală, și chiar vă invit să vă ridicați, doamna avocat Mariana Roman și partenerul dânsei, Daniel Cherecheș, artist din Oradea, cu stagii la Paris, care au reușit un lucru fenomenal, să restaureze în stilul Belle Époque o casă foarte veche, istorică din Focșani, casa negustorului evreu David Alpern, situată pe actuala stradă Mihail Cogălnicianu, care se va numi Casa Florus, va fi dăruită și deschisă orașului. Așa că dacă o să vedeți mai mult decât lampadare de cristal prin geamurile acestei frumoase case, nu ezitați să intrați, pentru că ceva frumos se va întâmpla acolo. Vă mulțumesc și vă aplaud și pe 24 ianuarie avem un tur special pentru copii. Intrați pe pagina Asociației Utușii și dacă aveți copii între 9 și 13 ani, îi invităm la un tur pietonal cu povești despre Focșani. Vă mulțumim frumos!